Avem o cârtiță în echipă. Ce nu-i băiatul venit acasă, bebe? Băiatul acasă era, dacă aveai minte în cap și respect de familie. Bă, te joc în picioare, bă! De ce te-a luat ciomag? Și ce ai avut de făcut treabă pentru el? Zi! Ce mă pune aici? Bine, Pelicane, și cum o să cheme? Peliclanul se ridică. Peliclanul n-are frică, băi, Iulică! Tătuțule, ți-a sunat ceasul de bord. Acum nu mai e timp nici pentru mine, nici pentru tine. Trebuie să-l lichidez pe Gabor. Știe că sunt cârtiță, nu mai sunt în siguranță. Și dacă știe ce, n-are de treabă să zică la nimeni. Pribeaguie, cârtița de la voi din echipă. De ce nu mi-ai zis? L-am lăsat să intre în casă la tanti Luminița, m-am... S-a dispus arestarea preventivă. Pentru 30 de zile m-am mutat la Rahova. Nu pot. N-am cum să stau închisă 30 de zile. Ce ai trăit tu aici, erai pe lângă ce o să trăiești la Rahova. Aici s-a încurcat măcelarul. M-am întors de pe lumea ailaltă. Am fost într-un loc în care am înțeles tot. Am fost până acolo și înapoi. Și uite că mi s-a mai dat o șansă. Pe asta nu mai ratez. Acum am înțeles ce am de făcut. Bine ai înviat, domn comisar. Băiatul meu nu mai e în siguranță unde l-ai trimis tu. De fapt, nu mai e în siguranță nicăieri. Tu l-ai băgat acolo, tu să-l scoți. Lasă copilul în pace. N-are nicio vină. Am făcut casă cu criminalul și s-a supărat Dumnezeu pe mine. Și tu la fel, Sofia. Acum e degeaba să te gândești așa. Putem să facem să fie cum vrem noi. Numai moartea nu mai desfaci, restul toate le faci dacă ai minte. Și noi avem mai multă ca bărbații noștri. Fă-te soră cu mine, Magdo, și ai să-i belim pe ăștia pe toți în fruntea bărbată ta. În seara asta mă simt bine și vreau să chefuiesc. De nimic nu-mi pasă, nici de banii pe care-i cheltuiesc. Cum era fetița? A omorât-o pe maică ta. Vreau o dovadă. Instabilă. S-ar putea să cedeze. Ai înșelat pe toată lumea. Sunt gata să suport consecințele. Mi-ai luat copii. Gata, Auguse. Mai trebuie și odihnă. Să se refacă musculatura. Nu lăsa pe azi ce se poate mâine.